Salutare toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod. După atât timp am revenit pe YouTube. Am revenit pe YouTube pentru că chiar nu mi-am mai adus aminte de el. Și de astăzi o să repostăm în forță, așa că haideți să dăm drumul. Pentru voi am o veste bună. Ghiciți ce? Vă las 5 secunde să ghiciți. Bun, v-am lăsat 5 secunde și da, astăzi va veni invitatul special. O să vin și vocal cu el, așa că așteptați puțin să-l bag pe Discord și altele și revin imediat. Bun, am revenit și cu el vocal. Salut-i! Salut! El îl cheamă Patrick, așa că haideți să-i dăm drumul. O să vedem ce serie o să facem aici. Patrick? Da? Dar tu te-ai mai jucat ăsta Minecraft? Nu. Nu, chiar deloc? De 2-3 ori. A, da? A, da, bun. Hai să creăm seria. Deci am dat înapoi. Haideți, o să o creez și revin după ce o creez. Bun, am revenit. Acum se creează și seria. Patrick, ești pregătit? Da. Așa. Câte like-uri vreți să strângem la acest episod? La acest episod vreau să strângem 20 like-uri. Bun, deci începem în forță. Nu uitați să apăsați butonul de like forță acolo. Să strângem peste 20 de like-uri, cum a zis și el. Și să dați share-uri multe la prietenii voștri. Să se aboneze. Stați așa, să dau mai încet. Ce ai văzut acolo? O ruină de portal. Unde, mă? Aici. Ruină de portal, hai să vedem ce e. Stai că îi deschide. Uitați. Wow, ce e? Bă, da, ce mai nevezi autogeam-ul ăsta sau ce am? Bă, da, nu e chest? A, bă, da. Ia, ce e aici? Wow. Mamă. Nu am băcut, nu pe... Las că iau toporul. Și ia tu celălaltele. Ia toate. Și să vii la mine. Ia și tu o lopată. Păi ia-o tu, că nu toporul, da. Mamă, deci toporul ăsta. Ce-ai făcut tu? Cum ai ieșit? Mi s-a închis-o. Cum ți-ai închis-o? Dacă nu vorbește, să știți că este foarte emoționat. Da. Așa, luăm lemn. Dacă nu o să vorbesc, sunt concentrat să văd pe aici, să văd ce trebuie să luăm. Mamă, dacă mi-am abia aici. Da. Haide. În episodul următor o să ne facem o bază, să zic așa. Episodul acesta vreau să nu știu, laminat mai mult. Aș vrea ca să strângem ceva lucruri. Da, și haide să până revine Patrick, nu mai punem. Ca să ne... De fapt, nu știu, să ne continue episodul acesta. Patrick, tu ce zici? Da. Oare ar merge să facem de acum? Nu știu. Cum vrei tu? O, da. Deci mai trebuie un obsidian și putem merge în Nether, știi, nu? Când m-am spawnat am văzut un creeper fix sub noi. Vorbește mai tare, nu știu dacă te aud. Stai departe de microfonul tău, pe tabletă. Când m-am spawnat, am văzut sub pământ un creeper. A, da? Hai aici în mină să vedem că am luat eu lemn. Iron. Opa. Au. Așa. Vezi să nu ca...
Să nu cazi, bă. Ia și tu. Nu, să nu cazi. Hai că fac o ăsta aici. Așa. Și fac niște pickaxe-uri. Așa. Nu uitați că dacă facem peste 20 de like-uri, o să facem episoadele cu facecam. Dacă nu știți ce este facecam, înseamnă să ne vedem fețele. Și da, nu uitați să strângem peste 20 de like-uri. Acolo, forță în revenire. Oh, Cole. Patrick Cole aici. Cole? Oh. Ce bun. Lava e acolo. Na, ești tu pickaxe-ul. Trebuie să ți la muncă. Au. Ai luat? Da. Hai să coborăm aici amândoi. Să te iei niște piatră pe acolo. Hai să coborăm pe aici. Poate reușesc să fac o scară. Așa. De mult așa ați așteptat acest video cu invitatul special. Sigur. Trebuia să fie 2, dar numai că celălalt invitat este bolnav. Da. Ia, stai că fac eu o tortă. Așa. Adică nu o tortă, mai multe torte. Așa, unde că nu văd. Aici. Am făcut niște torte. Nu, mai bine vii după mine. Mai bine, nu. Uite o scară pe aici, la mine. Nu, hai mai bine pe aici, că mi-am regulă. Ai văzut? Da, de ce ai făcut drum pe acolo? Nu puteai să vii după mine. Da, merg bine. Torță. Câte torțe ai făcut? Am făcut 15-16, dar... Bă! Dă-te lângă mine. Nu știu cum o să facem mai exact scara. Dacă eu fiind un profesionist în Minecraft, o să reușim... Bun. Cazul pe mine. Mergem așa aici. Așa, mai punem o torță. Și ce facem scara. Nu mai fie... Când cobori să ții o armă. Că văzut un zombie pe aici. Ai văzut un zombie? Da. Păi da. Crafting table-ul l-ai lăsat sus? Da. Păi hai după el. Sau du-te numai tu. Să rămân pe aici. Cam topor. Să nu cad fix în lavă. Creeper. Vreau creeper-ul. Să nu mă moară. Doar atâta vrea. Nu mai e damage, frate. Am auzit că trebuia damage, că se aude prin amândouă, nu știu ce. That's way. Da, m-a bubuit. Mi-a dat ceva de damage. Am luat eu niște mâncare. Ia să vedem ce pe aici. Iron. Dar nu-l iau până în viitor. Mamă, ce pe aici.
La... Da. Ai murit? Nu, dar și mult mare. Cu ce te-ai luptat? Da, cu cei mai urâți zombie. Cu niște scheleti. Știi să vii la mine. Niște dirt să iei dacă ai. Dirt? Da, hai să iei pe acolo, pe undeva. Nu știu dacă am să iau. Mama, nu e nimic pe acolo, nu știu unde. Să plantăm aici. Ăștia. Nu știu. Seed berries ăștia. Așa. Fac niște tânăcop. Așa, bun. Iau acest iron. Mamă, cât de pe aici. Da să vă abonați cu clopoțel ca să primiți notificare de fiecare dată când postez. Așa. Da, vorbește tare. Nu-i foarte mult, că nu ne trebuie mult. Mai vorbește. Da. Deja mi s-a spart. Lopata? Oh. Trebuie și eu de un aer. Mai ai cu ce să legi? Bă? Am un crafting table aici. Nu chiar. Să vii jos la mine. Da. Poți să cazi în apă. Dacă... Atunci stai că vine... Da. Da, cred că pot. Dar noi pe ce dificultate suntem? Suntem pe easy. Bun. Da, trebuie să opesc și eu apa asta. O să-mi spui când sar. Să nu ți opesc cava fix atunci. Ți-ai luat de meci? Bine, sar. Bun. Haide, ăsta curge! Cred că sunt mai de meci. Îmi pui și mie niște blocuri aici. Dar eu nu știu, combat cu unul e bun pe sabie. Ce? Combat cu unul e bun pe sabie. Combat cu unul? Da. Dar de ce nu mai poți să ieși de aici? Apa. Ia, pune și tu apă. Ăsta, dă. Așa, bun. Acum, hai să ne urcăm înapoi sus. Să mergem să căutăm niște... De fapt... Hai să luăm toate... Haide să luăm ăștia toate de pe aici. O să... Cred că ăștia... Ia dă-mi aia cu silk touch, a ta. Silk touch. Și cu eficiență 4. Nu contează cu ce e, ia dă-mi eu. Așa. Dacă pot lua ăștia. Vezi că e ultima. Mai pot lua ăștia? Hai că le și pot lua. Nu contează că luăm de afară altceva. Așa. Hai sus. Îi ia torța. Bun, hai. O să pun pauză și revin când ajungem sus, că e foarte greu și plictisitor să filmez aici. Hai mă, oprește-te. Bun, am revenit în sfârșit, deci ne-a luat foarte mult să plecăm de acolo, deci deci efectiv nu mai ce zicea. A fost, ne-a luat foarte mult, deci chiar foarte mult să plecăm. Pentru că era pe aia foarte enervată și să nu faceți asta niciodată. Și asta chiar e prima regulă a Minecraft-ului, nu se pare jos. Sau sub tine.
înapoi. De aici e foarte easy să te uiți înapoi. Mă pun așa, așa. Nu, de ce o să mor? Trebuie să te mor. Wow. Așa, aici, acum aici. Mai bine nu mor. Ah, Vin? nu. Am luat. Haide că urcăm sus și cred că o să punem capăt acestui video. Pentru că noi mai aveam foarte mult de postat, de filmat. Vedeți și de aici pur și simplu urcați. Da. Mă bat cu ăștia. Nu moare deloc. E vânzut. Ce să fac? Deci Iron avem 22. În videoclipul următor vreau să ne facem full armură. Asta aș vrea să facem. Și pe aici mai nimic. Păi de ce e așa lemn? Mama, una pus eu? De ce ții cu crafting table-ul ăsta? Uitați ceva de mâncare că mor! Eu n-am. Cum să n-ai, mă? Puteți să cobor repede jos, să iau aia la zombie. Da, eu o să mor. Deci o să mor de foame. Uite și tu la el. Bă, bolovanule. Ce ai făcut? Hai, mă, cum ai reușit? Da. O să-mi iau damage acum. Da, mai mă să vezi. Da. O să stau puțin pe loc. Bun, oameni buni, cred că o să terminăm acum episodul. Nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne revedem data viitoare. O să mai continui eu. Da, stați așa. Nu uitați că o să ne revedem data viitoare. Eu și cu Patrick o să mai continuăm off camera. Pa, pa!